Mănânc puțin și tot mă îngraș. Sună cunoscut? Este o replică pe care nutriționiștii o aud des de la persoanele dornice să slăbească. Acel puțin îi induce însă în eroare. Rămâi aici ca să afli de ce. Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București, iar tu te afli pe canalul meu, locul unde vorbim pe un ton relaxat despre nutriție și un stil de viață sănătos. Înainte de a începe discuția, nu uita să te abonezi. Atunci când spun că mănâncă puțin, oamenii se referă de obicei la volumul alimentelor din farfurie, nu la caloriile lor. Iar când vine vorba de slăbit, caloriile, adică energia, primează. Poți să ai în farfurie puțină mâncare, dar foarte bogată în calorii, iar pe de altă parte poți să consumi mai multă mâncare, dar mai săracă în calorii și de preferat bogată în nutrienți. Mâncând mai multe alimente cu o densitate energetică scăzută, de exemplu legume și fructe, îți poți satisface dorința de a mânca și nu te vei simți la dietă, nu vei avea senzația că te înfometezi și că te privezi de mâncare. O porție de cartofi prăjiți și hamburger poate ajunge la 700-800 de kilocalorii, iar ca volum nu e cine știe ce și dispare imediat dacă foamea sau pofta e mare. 100 de grame de nuci au un volum mai mic în comparație cu 100 de grame de paste integrale, dar sunt mai calorice, 650 de kilocalorii versus 350 de kilocalorii. Uleiul vegetal de măsline, fie el și extra virgin, este un aliment sănătos, dar caloric, cu valoare energetică ridicată, care nu se vede la cantitate când este adăugat în preparate. De aceea o salată bogată în ulei și brânză grasă, de exemplu, poate avea mai multe calorii decât ar lăsa denumirea sa să se înțeleagă. Raționamentul e doar o salată, pot să mănânc oricât, induce în eroare în acest caz. Dar cât de mult contează controlul porțiilor în slăbit? Când vorbim despre controlul porțiilor, nu discutăm în niciun caz despre înfometare, adică a reduce excesiv cantitatea de mâncare, deoarece acest lucru nu este realist și sănătos pe termen lung. Prin controlul porțiilor ne referim la a înțelege mai bine ce avem în farfurie și a ajusta porțiile, mai exact câtă mâncare consumăm și ce densitate calorică are, astfel încât să ne menținem greutatea, să slăbim sau să câștigăm o masă musculară în funcție de obiectiv. Nu te speria, nu trebuie să memorezi valori nutriționale. E suficient să înveți să alegi o cantitate sănătoasă dintr-un aliment pentru a beneficia de micro- și macronutrienții necesari organismului. Atenția la porție are avantajul că putem include în dietă și alimente nu neapărat nutritive sau mai calorice, dar care ne plac, ca de exemplu chipsuri, gogoși sau prăjituri, din care putem să consumăm porții mai mici. Putem slăbi doar reducând mărimea porțiilor pentru alimentele consumate în mod obișnuit, însă în unele situații această decizie s-ar putea să ne lase flămânzi sau fără nutrienții necesari organismului. În acest caz putem lua în calcul înjumătățirea porțiilor de alimente foarte calorice sau slab nutritive și înlocuirea acelei părți cu fructe sau legume, de exemplu. În continuare, iată câteva idei ca să ai o perspectivă mai bună asupra porțiilor de mâncare consumate. Verifică eticheta pentru porția recomandată. Pe multe ambalaje scrie cât din acel aliment reprezintă o porție calculată pentru necesarul caloric mediu al unui adult, adică 2000 de kilocalorii. Ține cont că necesarul de calorii și raportul de macronutrienți variază de la o persoană la alta în funcție de vârstă, sex, nivel de activitate fizică, boli. De exemplu, sportivii au nevoie de mai mulți carbohidrați față de persoanele sedentare. Tot pe ambalaj vei găsi și valoarea energetică a alimentului respectiv, adică numărul de calorii per 100 de grame, un alt reper bun, mai ales dacă vrei să slăbești. Cunoscând gramajul întregului produs și făcând un calcul simplu, vei afla câte calorii vei consuma dacă mănânci tot. Înjumătățește porția consumată. În loc de o porție mare de cartofi prăjiți, ia una mică sau mănâncă doar jumătate din porția de aripioare crocante de pui pe care ți-o comanzi de obicei. Dacă vrei să faci masa și mai nutritivă, înlocuiește jumătatea lipsă cu o salată de legume proaspete. O altă idee este să împarți desertul cu cineva. În acest fel, nu te lipsești de gustul care îți place, dar reduci cantitatea de calorii consumată fără să faci un calcul complicat. Ia restul la pachet dacă nu poți mânca tot când ești la restaurant și nu găsești cu cine să împarți un preparat. Fă loc la fructe și legume. Când îți pui singur mâncarea în farfurie, începe cu legumele și de-abia apoi alege celelalte alimente. Pentru a avea o alimentație echilibrată și hrănitoare, încearcă să respecti aceste proporții la fiecare masă sau măcar pe parcursul zilei. Jumătate din farfurie, legume, verdețuri, fructe. Un sfert de farfurie, o sursă de proteine, ca ouă, carne de pasăre, organe, pește, fasole, linte, soia, lactate. Un sfert din farfurie, surse de carbohidrați complexi ca furți de ovăz, cartofi, dovleac, porumb, orez integral, paste integrale, pâine integrală, hrișcă, mei, amarant, quinoa. La acestea poți să adaugi 1-2 lingurițe de grăsimi provenind din semințe, nuci, ulei, unt. Folosește mâinile pentru a estima porția necesară.
Asta nu înseamnă să-ți bagi mâinile direct în oala cu tocăniță. Poți raporta la propria mână porția optimă pentru diferite alimente ca să fie mai ușor de măsurat din ochi. Din nou, ține cont că aceste mărimi sunt pur orientative și nu ar trebui considerate regulă de aur pentru oricine și în orice situație. Când vine vorba de legume care sunt sărace în calorii, poți depăși fără probleme recomandările. Iată cum să te orientezi. Legume, o porție cât mărimea pumnului în cazul femeilor și cât 2 pumni în cazul bărbaților. Alimente bogate în proteine, carne, pește, fasole. O porție cât mărimea unei palme, fără degete pentru femei, și cât 2 palme pentru bărbați. Alimente bogate în carbohidrați, orez, paste, cartofi, cereale integrale. O porție cât mărimea unui pumn deschis pentru femei și cât 2 pumni deschiși pentru bărbați. Alimente bogate în grăsimi, unt, ulei, nuci. O porție cât degetul mare pentru femei și cât 2 degete mari pentru bărbați. Nu mânca direct din pungă sau pachet. Când vrei să mănânci biscuiți, chipsuri, mini napolitane sau covrigei, mai ales dacă vin în pungi sau pachete XXL, pune cantitatea pe care o vei consuma într-un bol mic și de-abia apoi servește-o. Acest sfat este cu atât mai valoros dacă ai obiceiul de a ronțăi când te uiți la televizor sau la film. Studiile arată că a mânca direct dintr-un ambalaj uriaș încurajează supraalimentarea și te face să pierzi din vedere cât înseamnă o porție potrivită. Același sfat este valabil și pentru mâncarea gătită. Nu ciuguli direct din cratiță, ci puneți în farfurie ca să ai o imagine mai clară asupra cantității de mâncare consumată. Când cumperi alimente într-o cantitate mai mare, de exemplu biscuiți, nuci, fructe uscate, ciocolată, le poți porționa în caserole sau pungi pentru a fi gata de consum. Păstrează restul în cămară, în fundul rafturilor sau într-un loc greu accesibil. Ține un jurnal alimentar. A ține evidența caloriilor folosind o aplicație, cel puțin pentru o perioadă, poate fi un proces util, deoarece te face mai conștient de macronutrienți și de valoarea energetică a alimentelor. În timp vei putea estima mai bine cantitățile și caloriile fără să cântărești mâncarea. O alternativă este să fotografiezi mesele și gustările zilnice pentru a vedea ce cantități ai consumat. În concluzie, volumul unei porții nu este întotdeauna direct proporțional cu numărul de calorii. Există alimente mici, dar foarte dense caloric, de exemplu 100 de grame de unt de arahide, și alimente cu volum mare, dar foarte puține calorii, de exemplu 100 de grame de salată verde. Pentru a slăbi, poți reduce mărimea porțiilor din anumite tipuri de alimente consumate, de preferat cele mai calorice și nu atât de nutritive. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dă un like acestui video și nu uita să te abonezi la canalul Dr. Damian.